pregătim pâine de casă la pensiunea Cartrec din Saschis. Am pus făina, am adăugat drojdia, apa cu sare și începe procesul de frământare. Monica, știi până când se frământă? Da, până când da, se ia de pe... Până curge apa din grindă. Facem de 3 ori cruce să tospească, să sporească. De masă, uite. O stradă de făină. Trebuie să trebuie la foc. Trebuie mers la foc.